Bun găsit, dragii mei, la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală în care vom vedea ce mesaje are tarotul să vă transmită. Iar dacă titlul v-a atras, înseamnă că aveți aici cu siguranță mesaje pentru dumneavoastră. Mai ales dacă ați intrat pe această citire, nu este nimic întâmplător. Cu siguranță aveți aici elemente importante pe care trebuie să le aflați. Bun, dragii mei, în primul rând aici văd că voi sunteți niște persoane foarte conștiincioase, care mergeți așa încet și sigur, sunteți persoane nobile, demne, persoane extrem de interesante. Și văd aici o persoană care este ușor opusă vouă, poate nu este atât de serioasă, e o persoană care mereu este pe drumuri, cineva care se aventurează în tot felul de locuri, mai văd aici. Wow, wow! Sărit foarte multe cărți. Le voi lua în considerare pe toate. În primul rând văd aici un succes foarte mare pe care îl puteți avea. Văd o persoană autoritară care se impune, care vrea ceva stabil cu voi. Este o persoană din înalta societate. Este un stăpân, un împărat. Un succes în afaceri sau într-o negociere pe care îl puteți avea în următoarea perioadă. Dar văd și o persoană foarte plină de viață, o persoană căreia îi place să trăiască viața din plin și care poate avea parte de această reușită din punct de vedere material. Cineva care vine și vă dă o veste bună. O persoană care se află într-un blocaj, iarăși văd aici foarte, foarte intens acest aspect și care poate ieși din această poveste. Văd că această persoană poate lăsa ceva în urmă, ceva în care a investit mult, poate e vorba de o despărțire, dar nu văd neapărat să fie vorba de o despărțire de voi. E vorba de o despărțire a acestei persoane, o pierdere, da, dacă vreți, de care are parte. E ceva ce s-a așteptat mult și bine. Ceva ce ține de străinătate, de un drum lung. Parcă e un blocaj care ține de o distanță mare aici. Sau e vorba de o veste pe care o veți afla de la această persoană care lasă anumite elemente în spate. Chiar anumite elemente, dragii mei, care l-au ținut foarte mult în loc sau au ținut-o foarte mult în loc. E ceva ce ține de niște bani, da? De a da niște bani, de a primi niște bani. Iarăși, în alte cazuri, mai văd aici. Și ia uitați că e cu un mare succes, dar în același timp văd o persoană care este foarte atrasă de voi, o persoană care este dispusă să facă orice pentru a vă avea. Poate să fie și un inamic, adică o persoană care nu prea are gânduri bune în legătură cu voi, dar este ca și cum e o persoană foarte geloasă, o persoană care nu înțelege cum anume stau lucrurile. Voi auziți aici de un final care ține de un loc de muncă, de o autoritate, cineva care cade dintr-o funcție. Pentru femei, dacă sunteți într-o relație de trio, să știți că veți auzi de o despărțire sau de un divorț. Și văd aici un nou început pentru voi din punct de vedere material. Sau o persoană nouă care a apărut în viața voastră
alții poate studiați ceva nou voi și aveți parte de o reușită foarte mare, dar e ceva de destin, adică lucrurile încep să se miște din punct de vedere profesional pentru unii și de aici reușiți, puneți capăt sau veți ieși dintr-un loc de muncă sau din ceva ce nu vă place. Poate chiar voi sunteți cei care vă dați seama de adevărata voastră valoare și luați atitudine. Văd aici că o să aveți legătură cu două instituții, vedeți că în una dintre ele sunt niște lucruri mai puțin bune, adică se fac tot felul de învârteli, cum s-ar spune, da? Nu sunt niște lucruri foarte corecte acolo. De asemenea, în acea instituție văd că aveți un blocaj, da? Nu vă băgați voi în asta, lăsați-i în pace. Iarăși, aici văd o persoană sau cineva care are tot felul de frustrări, e o persoană undeva suspusă, într-o funcție mare, care are o putere mare și care iarăși vă poate da o veste bună. Aici văd un succes, dragii mei, dar acest succes vine la pachet cu renunțarea la o relație, renunțarea la ceva în care voi ați investit foarte mult și ceva ce nu vă mai împlinește, cum s-ar spune. În continuare, vreau să vă spun în primul rând zodiile pe care le văd aici, iar apoi vom continua cu aceste mesaje care vă plac foarte mult. În primul rând, văd zodia Berbec, Capricorn, zodii de pământ foarte puternic, Taur, Fecioară, Capricorn, zodii de aer, iarăși foarte puternic, Gemeni, Balanță, Vărsător, zodii de foc, Leu, Săgetător, Berbec, și mai văd aici un drum pe care îl faceți voi sau o invitație pe care o primiți, o revedere cu cineva. Faceți un drum și asta vă unește sau vă vine o persoană de la drum. Hai să vedem, dragii mei, ce mesaje vor să iasă pentru voi. Hai să vedem. Acestea sunt mesajele, wow, sunt multe, niciodată nu au ieșit așa multe, dar le voi lua pe toate în considerare, pentru că aveți aici foarte multe inițiale din ce văd și foarte multe mesaje frumoase. Primul mesaj este vacanță, relaxare, apoi aveți mesajul vară, probabil în anotimpul acesta veți reuși să găsiți o iubire nouă, poate. Aveți inițiala I, o persoană importantă pentru voi, cu mesajul invers, deci diferit, dragii mei, față de cum vă așteptați voi. Foarte frumos. Apoi aveți numărul 5, foarte important, element de foc. Și vă spune acum e bine să vă urmați entuziasmul, să urmați ceea ce vă doriți. Apoi aveți luna februarie și numărul 2, da, într-un cuplu, într-o asociere. Luna februarie, aici aveți zodia Pești, zodia Vărsător, puteți avea legătură sau nu. Și mesajul este bucurie de departe, dragii mei, bucurie de departe. Apoi aveți comunicare, dualitate, comunicați cu cineva într-un mod dual, într-un mod diferit. Aveți zodia Gemeni, foarte puternic aici. Mesajul deschidere, e bine să vă deschideți voi către ceilalți sau cineva să se deschidă către voi. Apoi aveți mesajul o idee bună, deci o idee vă deschide drumul spre un sfârșit, așa cum am spus. Și aveți numărul 10, foarte puternic pentru voi. Urmează ceva frumos în viața voastră.
Aveți culoarea mov, foarte importantă pentru voi, culoarea spiritului. Apoi aveți inițiala R și roșcat sau roșcată, o persoană cu părul mai roșu. Apoi aveți planeta Mercur, care vine cu multă comunicare, care vine cu multă curiozitate și care guvernează Gemenii și Fecioarele. Apoi aveți drum, vorbe. Deci voi aici, eu simt puternic că trebuie să comunicați, să vă ascultați intuiția, să vă ascultați pasiunea care este în voi. Apoi aveți cuvântul destin, deci destinul ține cu voi, dragilor. Trăiește din plin, asta îți spune acest mesaj. Apoi aveți un cadou pe care îl primiți sau o surpriză, depinde de fiecare. Aveți ziua de joi, care vine cu mult noroc, este guvernată de planeta Jupiter, care la rândul ei guvernează peștele, deci peștii, și săgetătorii. Un mare noroc pe care îl aveți aici. În cadrul unei petreceri, unei amiciții, aveți zodia leu, poate o atitudine feroce pe care trebuie să o luați, să vă respectați, să vă iubiți, da? Și ultimul mesaj pentru voi este zodia pești cu mesajul vis și sensibil, dragii mei. Foarte, foarte frumoase mesajele pentru voi, deci pentru cei mai mulți urmează o perioadă cu schimbări extrem de frumoase și mi se pare interesant că reușiți să vă vindecați anumite lucruri, anumite traume sau să vindecați o relație și să ajungeți pe drumul vostru acolo unde vă este destinat. Dragii mei, aceasta a fost citirea voastră pentru această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like, să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu fiecare citire. Puteți să vă abonați canalului dacă doriți, este absolut gratuit pentru toată lumea, pentru a fi la curent cu toate citirile care apar. Dragilor, vă mulțumesc încă o dată pentru vizionare, vă iubesc și să ne revedem cu bine și la alte citiri. Vă transmit multe, multe gânduri bune.